Deschidem stupul care avea două caturi. Să vedem dacă a cules un al treilea cat. Am uitat să iau fumul. Uite-te. Da, într-al treilea nu mai cules. S-a terminat sau că... Nu mai avea cum să-l umple. L-o albești pe ăsta un pic. Să vedem dacă te-ai pus ceva mire. Rama asta care se vede albă aici. Când am pus catul ăsta? Sâmbătă și azi e joi. O aduci ceva și în ăsta. Nu-i căpăcete, da? Uite. Este 3 sferturi de ramă. Și aici jos, alea spline, căpăcete. Stupul cu 3 caturi, cel mai puternic. Celălalt au câte 2. Ăsta are 3. Îl deschidem să vedem 2 caturi alea pline cu mere. Ia să mai vedem și la altul. Ăsta de alături cu 2 caturi. Cum se prezintă? E plin și ăsta. Scoatem o ramă. E plin, căpăcită toată. Am omorât niște albinuții. Da, e plin. Asta nu mai scot, trebuie să-l dau jos. Gata.